Salutare YouTube, bun venit la al doilea vlog. Acum plec de la piscină. O să vă fac un mini tour al hotelului internațional. Nu apare în filmare, ori password. Nu! Dar vreau să fiu în față. Filmează în spate până mă duc eu. Nu! 3. Cam acesta este hotelul la etajul 1. Aici avem o masă de ping-pong. Și acolo o masă de biliard. Aici e cofetăria, dar închisă. Încă n-au deschis-o. Și acum intrăm în lift. Ne duce la etajul 4. Au plecat în jos. Cum? O plecat în jos. Hai, taci. Și acum am ajuns la etaj. Noi fac vlog și în casă. Aici lumini automate, cum ar trebui să aibă un hotel. Și așteptăm să se deschidă ușa. Cartele la mine, stai că am uitat. Mă lași pe mine. Poftim. O arăta roșu. Nu știu de ce mi-a mers, pentru prima oară. Ăsta e televizor plasmă, care nu o să mai fie. Și aici este camera mea cu birou, am televizor, de toate. De toate am aici. Un pat super. Lampă, telefon, tot ce vreau, baia mea. Aici, în hotel, aproape tot e controlat prin cartele, ca să ai curent, de toate. Aici e baia mea. Se pune numele vlogul casei. Așa. Și cam acesta a fost vlogul. Dați like, share și coment. Ciao, ciao!